Hei, salutare tuturor! Astăzi facem un nou videoclip pe care noi o să facem. Ce clipuri ne zice abonații, noi le dăm. Așa. Și primul pas, dacă nu mi-a mers, eu trebuie să stau 24 de ore fără... Eu trebuie să stau 24 de ore pe jos. 24 de ore o să nu mă uit la televizor, nu o să mănânc, nu o să fac nimic, nu o să beau apă, nu nimic. O să stau decât într-un cerc. Asta o să facem provocare și provocarea este, dacă nu am reușit, mă bag în apă rece. Bun, hai să trecem la treabă. Stați până la final. Eu o să pun aici ăsta. Ia să ne uităm noi. Primul abonat a zis să dai backflip de pe pat. De pe pat acolo? Bine. Eu dau, dacă vreți voi, eu dau. Dar am ce să vă spun. Cum a fost ăsta? Ia să mai-l dau o dată, că pun aici pe PlayStation. Ia și să-mi ziceți voi cum este. Uite, mă vedeți, da? Opa. Primul backflip mi l-am dat. Hai să trecem la primul backflip. Primul backflip este ăsta, pe care e cel mai simplu din lume. Cred că deja am obosit. Cred că am foarte puține. Foarte puține mai am. Am 3. Uite atâta mai am. 3 backflip-uri mai am, de-abia am început video-ul. Și primul backflip este ăsta. Experiența cum a fost. Primul pas, ăsta e. Dați subscribe, abonare, coplețel și de toate. Mai avem foarte puțin. Mai avem 2 deja. 2 mai avem. Și cam... Se termină foarte repede videoclipurile mele. Bun, hai să dăm primul backflip. Sper că v-a plăcut videoclipul. Nu uitați de like, de